Că am ajutat Fecioară ca Maica Domnului. Nu trece rugăciunea mea, nici nu mă lăsa într tu curată, stăpână, ci ca iubitoare de oameni, miluiește-mă. Doamne și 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 slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să închinăm Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să închinăm să cădea la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cădea la însuși Hristos Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșia Ta, auzi-mă Tu dreptatea Ta, să nu-i tragi de cată cu robul Tău, că nimeni din cei vin drept înaintea Ta. Vrăjmașul prigorește sufletul meu și viața meu cald ca picioare, făcut-o am să locuiesc înătărit ca morții cei din veacul, mâhnite Duhul luminii și inima mea încremenite înăuntru meu. Adus-mi aminte de zilele cele de mult cugetate la toate lucrurile Tale, la faptele Tale m-am gândit, însă am către Tine mâinile mele scătume ca un pământ însetoșat. De grabă auzi-mă, Doamne, ca a slăbit Duhul meu, îți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce pogoară mormânt. Până sau dimineața mea la tag, la Tine mi nădejdea, arată-mi cale pe care voi merge, ca din a ridica sfătul meu, scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine alerg, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu, Duhul Tău cel bun să împovățuiască la pământul dreptății pentru numele Tău, Doamne, dăruiește în viață. Într-o dreptatea Ta scoate-ne ca în sfătul meu, fă bunătate, străpește pe vrăjmașii mei și pierde pe toți cei ce ne încăjesc sufletul meu, încălță în robul Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule, aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeule. Aliluia, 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 slavă Ție, Dumnezeul nostru, slavă Ție. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Schimbată Tai la față, munte Hristoase, Dumnezeule, arătând ucenicilor Tăi slava Ta pe Hristie putea strălucească și nouă păcătoșilor lumina Ta cea pururea fiitoare, pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, dătătorile de lumină, slavă Ție. În adânca aștenul de mult toată oastele Faraon, puterea cea îmbra între armate, iar cuvântul trupului s-a pierdut păcatul cel prea rău, Domnul cel prea slăvit, căci cu slavă s-a prea slăvit. Iisuse prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse prea dulce, Hristoase, Iisuse, îndrămurândătorule, vindecă rănile sufletul meu, Iisuse, și îndulce și Te rog inima mea multe milostive, ca fiind mântuit, Te slăvesc pe Tine, Iisuse, Mântuitorul meu. Iisuse prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse prea dulce, Hristoase, Iisuse, deschide ușile pocăinței iubitoare de oameni, Iisuse, și mă primește pe mine cel ce cad la Tine. Și fierbinte Te rog, Iisuse, Mântuitorul meu, cel ce ești iertarea păcatelor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Iisuse prea dulce, Hristoase, Iisuse, scoate-mă din mâna lui Belial cel înșelător, Iisuse, și mă fă stătător de-a dreapta slavei Tale, Iisuse, Mântuitorul meu, izbăvește-mă de partea cea de stângă, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Stăpână care ne scupe Iisus Dumnezeu, roagă-L pentru netrebnicii Tăi prea curată, ca să ne izbăvim de munci cu rugăciunile Tale cei întinați, ceea ce ești fără de întinăciune primit pentru Tine slava cea de-a pururea. Pe piatra credinței, întărindu-mă Tu, ai deschis gura mea asupra vrăjmașilor mei, că s-a veselit Duhul meu a cântației. Nu este sfânt ca Dumnezeul nostru și nu este drept afară de Tine, Doamne. Iisuse prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Auzi, iubitorul de oameni, Iisuse, mă pe robul Tău care strigă cu milință și mă izbăvește de osânde și de chinuri, Iisuse, al meu cel ce ești singur, îndelung răbdător. Iisuse prea dulce, mult milostive. Iisuse prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Ridică-mă, Iisuse, pe mine robul Tău, cel ce caut lacrimi, Iisuse al meu. Și mă mântuiește, Iisuse al meu, pe mine cel ce mă întorc și mă izbăvește, stăpâne de ghere, Iisuse prea dulce, mult milostive. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Vremea, Iisuse al meu, pe care mi-ai dat-o în patimă cheltuită, Iisuse al meu, drept aceea nu mă lepăda pe mine, Iisuse al meu, ci mă cheamă, Te rog, stăpâne, Iisuse prea dulce, și mă mântuiește. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară care ne scupe Iisus al meu, roagă-L să mă izbăvească de ghere, că ești o singură și rugătoare pentru cei scârbiți, ceea ce ești de Dumnezeu dăruită.
și mă învrednicești de viața cea veșnică, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Păzește-ne de nevoi pe robitări milostive, că noi cu din adinsul către tine scăpăm ca la izbăvitorul cel milostiv stăpân la toate, Domnul Iisus. Cele cerești și cele pământești cu cuvântul tău le-ai dus într-o ființă, ca una atotputernic, iar cetele îngerilor cu cutremur stând înaintea ta, neîncetate laudă-ți aduc ție, stăpâne, cele ce pe toate marginile le străluci cu lumea ta. Pentru aceasta și noi cu credință ne rugăm ție, mântuiește-ne pe noi cu milosțivirea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Iisuse, prea dulce, lumina lumii, luminează ochii sufletului meu, Fiul lui Dumnezeu, cu lumina ta cea dumnezeiește, strălucitoare, ca să te lau pe tine, lumina cea neînserată, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. A ta folosința vorințim prea curate, și cu rugăciunile tale de nevoie izbăvindu-ne cu crucea Fiului tău, pretutindeni fiind păziți, după datorie pe tine toți cu bună credință te mărim. Ai venit din Fecioară, nu sol nici îngeri, ce tu însuți, Doamne, te întrupai și mă mântui pe mine mult pentru aceasta spre către tine, slavă puterii tale, Doamne. Iisuse, prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Vindecă, Iisuse, al meu, răle în sufletul meu, Iisuse, al meu, și mă scoate, rog, din mâna lui Beliar, cel stricător de suflete, Iisus, al meu, milostive, și mă mântuiește. Iisuse, prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Am greșit, Iisus, al meu, prea dulce, îndurate, Iisus, al meu, mântuiește-mă pe mine, cel ce scap sub acoperământul tău, Iisus, îndărâm răbdătorile, și mă învrednicești de împărăția ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. N-am greșit, Iisus, al meu, precum am greșit eu ticălosul, și cad rugându-mă, Iisus, al meu, mântuiește-mă și întărește-mă și te neabiți, Iisus, al meu, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu totul odată ceea ce ne pe Iisus, Domnul, pe cea roagă, să izbăvească de munci pe toți cei ce te laudă pe tine și te numesc după adevăr născătoare de Dumnezeu. Luminarea celor ce zăcea într-un întuneric și mântuirea celor deznădăjduiți, Tu ești Hristoase, Mântuitorul meu, și la tine mânec Împăratul Păcii. Luminează-mă cu strălucirea ta, că nu știu alt Dumnezeu afară de tine. Iisuse, prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Tu ești lumina minții mele, Iisus al meu, Tu ești mântuirea sufletului meu celui deznădăjduit. Mântuitorule, Tu, Iisus al meu, de chinuri și de ghere, mă izbăvește pe mine cel ce strig. Mântuiește-mă, Iisus al meu, Hristoase, pe mine de călăsul. Iisuse, prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Cu totul fiind surpat de patim de o care, Iisus al meu, acum strig. Tu, Iisus al meu, trimite mână de ajutor și mă scoate pe mine cel ce strig. Mântuiește-mă, Iisus al meu, Hristoase, pe mine ticălosul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Minte întinată având, Iisus al meu, spre către tine, curățește-mă de întinăciunea căderilor în păcate și mă izbăvește pe mine, cel care am alnecat din neștiință în adâncurile rătății, Mântuitorule, și te rog, Iisus al meu, mântuiește-mă. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară de Dumnezeu născătoare, care ne scupe Iisus pe acea roagă curată, să mântuiască pe toți drept credincioși și pe călugări și pe mireni, și să izbăvească de ghere pe cei ce strigă, nu știm altă ajutătoare tare afară de tine. De adâncul păcatelor, fiind înconjurat, chem adâncul cel împătruns, al milosțivirii tale, scoate-mă din stricăciune, Dumnezeule. Iisuse, prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Iisus al meu, Hristoase, mult milostive, primește-mă pe mine, cel ce mă mărturisești, o Iisuse, și mă mântuiește și mă scoate din stricăciune, Iisus al meu. Iisuse, prea dulce, Fiul Dumnezeu, miluiește-mă. Iisus al meu, n-am fost niciun alt desfrânat, precum sunt eu ticălosul, Iisuse, de fără de oameni, dar Tu, Iisuse, mântuiește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Iisus al meu, pe desfrânată și pe desfrânată și pe mănase, pe vameșul, am covârșit cu patimile, o Iisus al meu, și pe tâlharul, Iisuse, și prin iubiteni, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fecioară prea curată, ceea ce ai născut pe Iisus, Hristosul meu, Tu care singură și neîntinată, curățește-mă acum cu isopul rugăciunilor tale pe mine cel întinat, păzește-ne de nevoi pe nerobitări milostive, că noi cu din adinsul către tine scăpăm, că la izbăvitorul cel prea milostiv stăpân la toate, Domnul Iisus. Alesule voievod și împărat ale slavei, pe tine, făcătorul cerului și al pământului,
Văzându-te pe munetele taborului, schimbându-te la față într-o slavă, toată zidirea s-a mirat, cerurile s-au cutremurat și toți pământenii s-au bucurat. Iar noi, nevrednicii, aducându-ți pentru schimbarea ta la față, închinare de mulțumire, împreună cu Petru din suflet îți cântăm. Iisuse, Dumnezeul cel prea veșnic, bine este nouă să fim totdeauna sub acoperământul harului Tău. Îngerilor necunoscută și oamenilor nepătrunți a fost Dumnezeirea Ta, dătătorule de lumină Hristoase, când cu fulgerele și razele luminii Tale neînserate te-ai arătat pe muntele taborului ucenicilor Tăi care s-au înspăimântat, văzând norul strălucit luminos și glasul Tatălui auzind, au înțeles taina întrupării Tale și au cântat așa: Iisuse, Fiul lui Dumnezeu cel fără de moarte, luminează-ne pe noi cu lumina feței Tale. Iisuse, Dumnezeul cel bun și prea puternic, trezește-ne pe noi cei ce dormim în adâncul întunericului și în somnul păcatului. Iisuse, Cel ce locuiește într-o lumina cea nepătrunsă, scoate-ne și pe noi din locul întunericului. Iisuse, Cel ce ai umplut toată lumea cu slava Ta, sălășluiește-ne și pe noi în locașurile raiului. Iisuse, lumina lumii, slobozește-ne din lumea celui viclan pe noi cei ce stăm în întuneric. Iisuse, soarele dreptății, îmbracă-ne în veșmântul adevărului și al dreptății pe noi cei ce dormim în umbra morții. Iisuse, Dumnezeu cel prea veșnic, bine este nouă să fim totdeauna sub acoperământul harului Tău. Iisuse, Dumnezeul cel prea veșnic, bine este nouă să fim totdeauna sub acoperământul harului Tău. Văzând, iubitorule de oameni, Doamne, că ucenicii Tăi nu sunt încă luminați, nu pricep că Tu trebuie să mergi la Ierusalim și acolo să pătimești multe și să fii omorât. Ai început de atunci să le spui că toate acestea trebuie să le rabzi de voie pentru mântuirea noastră. Totuși ei, neputând înțelege dacă sunt de la Dumnezeu sau de la om, după 6 zile ai luat cu sine pe Petru, pe Iacob și pe Ioan și ai dus pe muntele Taborului, ca să le arăți înainte de cruce slava Ta dumnezeiască, ca și în timpul patimilor Tale, să-ți cânte Aleluia, Aleluia. Înțelesul cel greu de pătruns al patimilor Tale de bunăvoie, neputând să le înțeleagă ucenicii Tăi, Doamne, înainte de crucea Ta, într-o noapte, ai adus pe cei mai buni ucenici ai Tăi într-un munte înalt, ca să vadă minunea înfricoșatei Tale schimbări la față și dumnezeiasca Ta slavă, cea pururea viitoare, ca atunci când Te vor vedea răstignit, să înțeleagă că patima Ta este de bunăvoie și să-ți cânte așa. Iisuse, care de jos ai urcat pe un munte înalt pe ucenicii Tăi, urcă-ne și pe noi într-o cele de sus, ca să căutăm desfătarea într-o cele înalte. Iisuse, care ai îndepărtat pe Petru și pe fiii lui Zebedeu de mulțimea grijilor lumești, îndepărtează și mintea noastră de lucrurile pământești, ca să învățăm a ne feri de patimile cele josnice. Iisuse, care cu multă trudă ai dus pe prietenii Tăi la o înălțime prea frumoasă, învață-ne și pe noi ca prin sudoare și multă trudă să ne nevoim în toate zilele. Iisuse, care ai arătat ucenicilor în tăcerea rugăciunii de noapte, schimbarea Ta cea la față, învrednicește-ne acum și pe noi credincioșii Tăi, să ne luminăm în noapte cu dulceața cuvintelor Tale. Iisuse, care ai arătat 3 martori ai slavei Tale în liniștea taborului, dă-ne și nouă celor tăcuți și goi, să cugetăm totdeauna la slava Ta. Iisuse, care pentru numele Tău s-a veselit Taborul și Ermonul, dă-ne și nouă, ca prin chemarea prea dulcelui Tău nume, să săvârșim urcarea la cele înalte. Iisuse, Dumnezeul cel prea veșnic,
Bine este nouă să fim tot